Cum crezi că reacționează țiganii când aud de bătaie? Da, mami, simulările au fost un succes. Bacul va fi floare la ureche. Nu, șefule, că nu se vorbesc chestiile astea prin telefon. Mai avea un viitor foarte strălucit, să știi. Hai să vezi. Da, da. Ne întâlnim și vorbim cel mai bine față în față de șmecheria asta. Acum nu o să fii în stare să-ți cer scuze, nu? Și nu ești în stare să mă bagi și să schimbi țiganii, nu? Știi ce-mi place mie la voi românești? Sunteți deștepți rău de tot. Te-ai prins. Nu s-o crezi, frate. Nu prea la ori de călema că gajeia ca dale star spurcatul. La ori de te maraz des. Hai niște o prala, hai. Cum reacționează de fapt? Nu mă căți, nu coace, nu-i bate. Nu coace, că ne bate parte în parte. Ce faceți, mă? Ce faceți? Păi și eu nu mai dau deloc. Ce fă, mă, mâncați? Ce să fac, mâncați-și plată? Uite, am certat eu cu românul ăsta și a venit. Te-ai luat-o cu cineva? Da, mâncați-și plată. Și nu m-a lăsat vremeni. Băi, ești de bun cu tine să la cineva? Da, nu m-a lăsat să dau și eu deloc în ea. Băi, ce prost, ce prost, nu se gândește. Da, Și stai singur aici? da. Singur? Da. Așa, mă, verifică imediat. Stai puțin. Aman, aman, de-aș fi suta, te-aș duce nemie. Ia uitați-vă, bă, ce prost pot să mor pe locul ăsta. Uite, bă, cald de prost. Păi dacă creme acolo, poate tu pori în cap, ce palmeci ale. Mamă, ce capac i-a dat tătele aia, dacă... Ce tu, Francuții? Ia. Nu dai o țigare că m-am nervos aici cu blânge ăștia, nici mă... Au venit, m-a lăsat să dau un el și nici măcar nu bate bine. Ia ce să văd? Nu-mi coace. Ce-i dacă e să te dai mai Eu nu mai tu pori în cap, Așa e. fără nimic. Auzi ce zice asta, melodia asta? Bă, dar nu se vede nimica. Franco, ia aprinde luminile, să vedem și noi mai bine. Nu știu, bă, ce Adidas și eu vreau să moră, pe nici nu, hai să vând dacă nu. Le mamilor de țigani mi-au luat Adidas și... Mai e ceva. Bine măcar care cruce săracul român. Dar ce cruci? Uite, băi, a luat ăla cu ăsta. El m-a luat și Adidas. Hai că i-a luat ăla, i-a luat ceasul, Adidas și... Da, nu ciură puțin strânge, am că și-o meritat, dar nu-s robozul meu. Nu pot să dau frate. Uite și pe aia. Haideți, bă, să mergem, că ne ia poliția, nu, frate, dă-l-s robos. La manită mi-au 20 de Max, be direct.